Salutare și bine v-am regăsit la un nou video pe canalul The 5 Auto. Astăzi am ales să vă prezint 5 Audi sub 5.000 de euro care merită atenția dumneavoastră dacă sunteți în căutarea unei mașini. Primul Audi ar fi acest A6 din anul 2006 care are 283.000 de km și costă 4.800 de euro. Acesta vine cu următoarele dotări: faruri cu xenon, panoramă, are și quattro, încălzire în scaune, cutie automată, comenzi pe volan. Este un Audi A6 foarte bine echipat. Are inspecția tehnică valabilă până în luna 8 a 2021. Vine cu motorul de 3.0 diesel 232 de cai, Euro 4 și a avut doar 2 proprietari. Următorul Audi ar fi acest A4 Break din anul 2007, care are 185.000 de km și costă 4.700 de euro. Acesta se remarcă prin următoarele dotări: scaune din piele, încălzire în scaune, comenzi pe volan, cutie automată. Are inspecția tehnică valabilă până în luna a 3 a 2022. Acesta vine cu motorul de 2.7 diesel 179 de cai și a avut doar 3 proprietari. Următorul Audi ar fi acest Audi A3 din anul 2007 care are 234.000 de km și costă 3.500 de euro. Este o mașină mai potrivită pentru oraș. Acesta are senzor de parcare pe spate, încălzire în scaune, senzorul de ploaie și de lumini, 4 geamuri electrice. Este un Audi A3 decent echipat. Acesta a avut cureaua de distribuție și pompa de apă schimbate la 149.000 de km. Are inspecția tehnică valabilă până în luna 7 a 2021 și vine cu motorul de 1.9 diesel 105 cai Euro 4 și a avut doar 2 proprietari. Următorul Audi ar fi acest A4 din anul 2006 care are 170.000 de km și costă 4.800 de euro. Are scaunele din Alcantara cu piele, cutie automată, navigație. A avut cureaua de distribuție schimbată la 116.000 de km. Are și farurile Big Xenon. Acesta vine cu motorul de 2.0 diesel 140 de cai, Euro 4 și a avut doar 2 proprietari. Și ultima mașină din acest videoclip ar fi acest Audi A6 din anul 2006 care are 279.000 de km și costă 4.900 de euro. Acesta vine cu următoarele dotări: cutie automată, comenzi pe volan, navigație, senzor de parcare doar pe spate, farurile Big Xenon. Este un Audi A6 destul de bine echipat. Are inspecția tehnică valabilă până în luna 10 a 2021 și vine cu motorul de 2.7 diesel 179 de cai, Euro 4 și a avut doar 2 proprietari. O să vă las linkurile la mașini și în descriere, iar pentru următoarele videoclipuri vă rog să-mi lăsați idei în comentarii. Eu am fost The 5 Auto, pe curând!